Va sosi trenul CSASM 403. A întârziat cu 3 minute întârziere. Nu e un săteată voastră, e doar un locomotivă de A cu 3 vagoane. De A opțită. Ce un tren? Are vagoane de... Da, are vagoane de Galați. Și a plecat. Și da, eram corect. Ai vagoane de trenul Interregio 1012-1830. Ai vagoane de la Galați, Cluj, Napoca. Da. 3 vagoane, da. Nu puteam să prins anunț de trenul Regio SASM 314, dar a prins pe Bătladeaș. Și da. La revedere tuturor! O să mai facem videoclip mâine de acum. Da, de acum facem videoclip mâine. Nu mai facem astăzi acum, pentru că trebuie să fac temele și cu casturile mele. Deci, pa, pa! Vedem mâine!